Salut și ne v-am găsit la un nou episod. În episodul de astăzi vom merge la o rampă. Am dat niște traiuri acolo, mai multe chestii. Dus ceva cochii. N-am mai postat de mult că am avut treaba cu școala, simulări, examen, clasa 8-a de astea. Am zis că merg acum, fac un videoclip. Va fi destul de scurt. Dar ce să-i faci? Adică nici eu nu știu, poate să iese mai lung, habar n-am, dar vedem. Ca dată merem la locul unde e rampa. Și ca să nu vă mai țin, ne auzim de sus. Bun, am ajuns sus. O să vă arăt rampa după ce dăm traiul ăsta. Bun, hai să vedem traiul. Slăbuț! Bun, asta e rampa. Pare destul de mică, dar de fapt este foarte mare, fiindcă vine de acolo de jos și sar genul. Uite aici. Deci avem o tentativă. Am avut o tentativă, ce puțin tu n-ai avut niciuna. Trebuie să facem, montăm camera pe copac și sărim. La bikerul. Hai cu trenulețul! Hai coborâm la... Bun, merem acum să dăm un drop. Oh, nu, la poliția! Hai să vedem dropul. Păi și cred că cam atât. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, nu uitați să dați share, like, subscribe
și vă aștept la mai multe videoclipuri pe canalul meu. Salut!